Alexei Navalny, cunoscutul dizident rus, a murit. Considerat o speranță de schimbare de către unii dintre ruși, dar privit drept un spion occidental de puterea de la Moscova, el a fost declarat mort pe data de 16 februarie 2024. Circumstanțele sunt complicate. Fie a murit din cauze naturale, așa cum susțin autoritățile de la Moscova, fie a fost ucis de regimul Putin într-o colonie penitenciară din Siberia. Avea doar 47 de ani și un curaj uimitor. De fapt, nu este singurul deces controversat din lungul șir de dizidenți politici ruși, dar este cel mai celebru dintre toți. Ascultați-mă, am ceva foarte evident să vă spun, își începea Navalny mesajul inclus în documentarul Navalny din 2022 și recompensat în 2023 cu premiul Oscar pentru cel mai bun documentar. Nu aveți voie să renunțați. Dacă ei decid să mă ucidă, asta înseamnă că suntem extrem de puternici. Trebuie să ne folosim de această putere, a adăugat Navalny. Să nu renunțăm și să ne amintim că suntem o forță uriașă pe care încearcă să o suprime ticăloșii ăștia, așa că nu fiți inactivi. Opozantul lui Putin a adăugat că poporul rus nici nu realizează cât de puternic este. Singurul lucru de care are nevoie răul să triumfe este ca oamenii buni să nu facă nimic, a adăugat Alexei Navalny, folosindu-se de o declarație celebră a lui Edmund Burke. Eseistul și istoricul scoțian din secolul al XIX-lea, Thomas Carlyle, credea că istoria lumii nu este decât biografia marilor oameni. El spunea că au existat oameni de-a lungul timpului care au făcut să se miște rotițele istoriei, oameni care au schimbat soarta națiunilor, a lumii, oameni care i-au însuflețit pe alții să lupte pentru libertate, pentru drepturile lor, să lupte împotriva nedreptăților sau pentru lucrurile în care cred. Mulți dintre ei au murit și sacrificiul pentru crezul lor a făcut ca acesta să capete dimensiuni simbolice și oamenii să îi urmeze și dincolo de moarte. Unii dintre ei, dar nu mulți, au văzut rezultatele în timpul vieții lor și au putut să spună a meritat. Totuși, nu mereu mari oameni au avut puterea să schimbe cursul evenimentelor. De cele mai multe ori, voința lor nu a fost acompaniată de voința colectivă a celor pentru care și-au dedicat propria viață. Când Alexei Navalny a decis să se întoarcă în Rusia de la o clinică specializată din Germania, unde urmase procedurile de recuperare în urma otrăvirii sale cu neurotoxina Novichok, știa foarte bine că sunt cele mai mari șanse să fie arestat și eventual ucis. Deși putea să rămână în siguranță în Occident, el a ales cu acordul propriei familii să se întoarcă în Rusia cu toate riscurile care decurgeau de aici. De ce? El spunea că nu poate din exil să fie liderul opoziției, că trebuie să fie acasă, printre oamenii lui, pentru că a crezut prea mult în dorința rușilor de libertate și în puterea lor de a se revolta. A crezut că dacă îl au acolo, acasă, pe el, liderul opoziției, rușii vor ieși în stradă și vor face o revoluție care să rescrie destinul țării. Tragedia lui Alexei Navalny nu este doar că a murit la 47 de ani într-o colonie penitenciară din Siberia. Tragedia lui Alexei Navalny este că a murit degeaba, spunea un editorial. Petre Țuțea, personalitate emblematică a poporului român și care a pătimit el însuși în închisorile comuniste, declara cu năduf după șansa aparent pierdută de România după alegerile din mai 1990. Un tâmpit mai mare ca mine nu există. Să faci 13 ani de temniță pentru un popor de idioți, de asta numai eu am fost în stare. La o cu totul altă scală, Biblia spune despre Isus că a venit la ai săi și ai săi nu l-au primit. Pe cruce fiind, a privit la mulțimea care îl hulea, la soldații romani care își băteau joc de el, căutându-i printre cei adunați pe ucenicii săi. Dar ei fugiseră toți, se ascunseseră de frica iudeilor. Totuși, consecvent celei mai înalte cauze posibile pentru care ar merita ca cineva să dorească să trăiască sau chiar să moară, sacrificiul în vederea mântuirii omenirii, Iisus Hristos, măcar că avea chipul lui Dumnezeu, a luat un chip de rob, s-a smerit și s-a făcut ascultător până la moarte și încă moarte de cruce.
Și atunci, există ceva în lumea asta pentru care merită să trăiești, să lupți și chiar să mori? Se pot compara posibilele rezultate sociale ale cauzei lui Alexei Navalny cu înălțătorul și nobilul sacrificiu al lui Hristos în favoarea mântuirii oamenilor? Dacă vrei să știi mai multe despre acest subiect, urmărește top 7 lucruri din Biblie pentru care merită să trăiești sau chiar să mori.